Am stat de vorbă cu unul dintre faieri și mi-a explicat ce se întâmplă aici. Este o sărbătoare de San Juan care vine săptămâna viitoare și oamenii celebrează această zi cu focuri și cu paella. Acum e un concurs de paella, care face cea mai bună paella. Se bucură împreună de această ultimă săptămână de sărbătoare, pentru că până în septembrie nu vor mai ține nicio festivitate. Este un spirit de comunitate care este greu de explicat. Mici bucătari.